Uniunea Europeană crește cheltuielile pentru apărare. Ursula von der Leyen. Slăbiciunea generează mai mult război. Președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, care a participat la summitul de la Londra, organizat de Regatul Unit pentru a aborda securitatea europeană și sprijinul pentru Ucraina, a declarat că Uniunea Europeană își va crește cheltuielile pentru apărare, deoarece slăbiciunea generează mai mult război, transmite EFE, citată de Agerpres. Calea către pace este forța, slăbiciunea generează mai mult război. Vom sprijini Ucraina pe măsură ce vom îndeplini o consolidare a apărării europene, a scris von der Leyen într-un mesaj pe rețeaua de socializare X. De asemenea, liderii europeni iau în calcul o mai mare flexibilitate în utilizarea fondurilor structurale sau adaptarea mandatului Băncii Europene la investiții pentru a facilita împrumuturile acesteia către industria de apărare. Totuși, prim-ministrul slovac Robert Fico și-a exprimat rezerve față de strategia nerealistă de pace prin forță și și-a condiționat aprobarea de faptul că Uniunea Europeană să garanteze țării sale alimentarea cu gaze naturale via Ucraina. Pentru mai multe informații, intrați pe site-ul nostru sursazilei.ro sau descărcați aplicația noastră Sursa Zilei.